Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit. Mă numesc Petru Frăsilă și vă invit să urmăriți emisiunea Libertatea de a fi român oriunde te-ai afla, un proiect pe care îl vom realiza și difuza pe Telemoldova plus Londra, un proiect finanțat de Departamentul pentru Românii de Pretutindeni. Obiectivul nostru vizează schimbarea mentalității românilor din diasporă prin promovarea schimbărilor în bine din sistemul educațional, cultural și economic din țara noastră, acestea fiind principalul impediment în decizia reîntoarcerii lor acasă. Prin acest proiect finanțat de Departamentul pentru Românii de Pretutindeni, de fapt prin emisiunea Libertatea de a fi român oriunde te afla, ne propunem să promovăm modul în care românii din Londra și împrejurimi își păstrează vie tradiția, conectându-se la comunitățile de români din diasporă, dar și de acasă. Vizionare plăcută! Așa cum v-am propus, stimați telespectatori, ideea noastră, ideea Ascro TV și Telemoldova Plus de la Londra, Libertatea de a fi român oriunde te-ai afla, iată că poate să continue cu acest generic, cu interviuri inedite, cu oameni care reușesc, care se implică, fie în diasporă, fie acasă. Și un exemplu e și Ionuț Dragomir, Eva Mar, ambalaje ecologice din București, pe care îl salut și spun bun venit, bun găsit! Bună ziua! Mă bucur să fiu astăzi aici, mai ales că este un eveniment deosebit organizat de Repatriot, acela prin care ne conectăm cu toți românii care au plecat din România și noi ne-am dorit să se întoarcă acasă. Astăzi ne întâlnim cu ei, schimbăm idei, facem proiecte și premiem cei mai de succes români, 100 de români, într-o gală specială pentru ei. E un eveniment deosebit care conectează românii din de acasă cu cei din diaspora. Domnul Dragomir, de fapt ce face firma dumneavoastră Eva Mar? Pentru că vă văd și pe acest poster din spatele nostru, probabil sunteți un susținător al proiectului. Da. Eva Mar se ocupă cu producția ambalajelor de unică folosință pentru industria Horeca. Adică producem tot ce înseamnă pentru un restaurant sau un delivery pe partea de packaging și ne dorim să susținem partea asta de economie verde, economie circulară și încurajăm practic prin aceste ambalaje verzi. Ambalaje verzi înseamnă cele din hârtie, nu? Sau din ce? Folosim doar hârtie și carton, de o calitate extraordinară, zicem noi, și nu numai noi, și clienții noștri. Probabil și cu sigla sau cu însemnele respectivei unități despre care vorbeați, nu? Fie că catering sau altceva, sau un restaurant. Da. Cel mai important astăzi este ca consumatorul să cunoască de unde cumpără. Și încurajăm clienții noștri, partenerii noștri, așa cum îi denumim noi, să-și folosească cât mai mult imaginea restaurantului, adică să își facă practic ambalajul personalizat cu brandul pe care îl reprezintă. Și asta faceți voi? Și asta facem noi, da. Noi facem de la zero tot. Adică avem o discuție cu clientul nostru în care îi explicăm ce am putea noi să facem, ce ar putea să facă el, după care creăm practic ideea lui ca și imagine, creăm ambalajul, îl producem și livrăm direct în locație pentru a fi pus în lucru, la treabă. Înseamnă că aveți o mică fabricuță. Da, astăzi producem în trei fabrici, atât ambalaje de hârtie, cât și ambalaje din carton, pentru restaurante, cofetării, patiserii, practic industria Horeca. Cu câți salariați? Astăzi suntem undeva la 28. Și cu utilajele
și cu utilaje ultra performante. Da. Da. E un curaj. De multă vreme faceți acest lucru? Am început în 2015, timid, dar 2019, 2020 și 2021 ne-au arătat că există o piață și clientul își dorește să comande mai mult acasă. Ați încercat și proiecte de finanțare de vreun fel sau bănci? Până astăzi nu avem decât bănci, avem susținerea internă din partea creditorilor noștri, a băncilor în general. Pe partea de fonduri europene ne gândim pentru a tehnologiza și mai mult producția pe care o avem astăzi. A fost tendința să plecați, să încercați orice formă de business în altă parte decât în România? Da, de mai multe ori chiar. Am avut ocazia să plec în America, în Anglia, în Franța chiar. Dar bunicul meu avea o vorbă și mi-a rămas mereu în minte. Spunea, de ce crezi că ai putea reuși în altă parte și la tine acasă nu? Și am zis, bă, hai întâi să încerc la mine acasă, să văd dacă pot să reușesc și dacă nu, înseamnă că trebuie să plec în altă parte, pentru că, na, acasă nu se poate, dar... Se poate și acasă și cred că și acasă și în altă parte volumul de muncă este același și trebuie încercat și aici acasă, la noi. Vorbim aceeași limbă. Se poate reuși. Se poate reuși, da. Se poate reuși. Mulțumesc, domnule Ionu Dragomir. Încheiem cu fraza asta, să o audă și cei din Londra sau de unde ne mai vizionează, ne mai văd unii emisiunea noastră, că o punem pe toate platformele din diasporă, în Berna, prin Diaspora TV sau în Ascro TV din Londra sau pe Telemoldova Plus în România, că se poate și acasă, nu? Poate fi acesta un termen final de îndemn? Da, poate fi o lozincă, se poate și acasă, trebuie doar să încercăm. Să vrem. Și bineînțeles, da, să vrem. Și nu dormim noaptea prea mult, că probabil nu dormiți noaptea prea bine întotdeauna. Un antreprenor cred că nu poate spune că doarme bine atât timp cât este în business. Are îngrijorări. Și proiecte. Succes pentru proiectele viitoare și actuale. Mulțumesc mult. La fel, vă doresc mult succes și salutări celor de peste tot.